Je m'appelle Paul Trottier. Je vous souhaite la bienvenue à cette séance d'information sur le Québec. Bună ziua tuturor! Este ora 10 dimineața la Montreal. Domnul Paul Trottier este consilier în imigrare la Ministerul Imigrării din Québec și vă urează bine ați venit tuturor. L'objectif de cette présentation est de vous parler de l'immigration en général au Québec et plus particulièrement du processus de sélection des immigrants. Scopul acestei întâlniri este de a vă vorbi despre imigrarea în Québec și mai ales despre procedura de selecție a imigranților. La présentation devrait durer environ 40 minutes et elle sera suivie d'une période de questions. Prezentarea va dura în jur de 40 de minute și va fi urmată de o sesiune de întrebări și răspunsuri. Donc, dans la deuxième partie, pas maintenant, dans la deuxième partie, vous pourrez écrire une question dans la section clavardage qui est située en bas à gauche de votre écran. Nu acum, ci în partea a doua a întâlnirii noastre veți putea scrie întrebările pe care le aveți în stânga ecranului, jos, la rubrica clavardaj. Sur cette carte de l'Amérique du Nord qui est devant vous, le Québec est représenté en jaune. Pe această hartă a Americii de Nord pe care o aveți în fața dumneavoastră, Québecul este marcat cu portocaliu. Le Québec, c'est une des 10 provinces du Canada, 8 millions d'habitants. C'est la seule province francophone du Canada. Québecul este una dintre cele 10 provincii canadiene, are în jur de 8 milioane de locuitori și este singura provincie francofonă. Comme vous le savez peut-être, il y a deux langues officielles au Canada, le français et l'anglais. Mais au Québec, une seule langue officielle, le français. Așa cum probabil știți, în Canada sunt două limbi oficiale, engleza și franceza, însă în Quebec există o singură limbă oficială, franceza. Montréal est la grande métropole économique du Québec, mais ce n'est pas la capitale. La capitale du Québec, c'est la ville de Québec, située à 250 km au nord-est. Montrealul este marea metropolă economică a Quebecului, însă nu este și capitala provinciei. Capitala provinciei se află la 250 de km nord de Montreal, este orașul Quebec. Puisque le français est la langue officielle, cela veut dire que pour vivre et pour travailler au Québec, il faut absolument parler français. C'est une nécessité. Deoarece franceza este limba oficială în Quebec, acest lucru înseamnă că pentru a putea trăi și munci în Quebec, cunoașterea franceză este absolut necesară. Dans certains cas, la connaissance de l'anglais peut aussi être très importante, surtout à Montréal. În anumite cazuri și cunoașterea englezei poate fi foarte importantă, mai ales la Montréal. Et surtout dans certains secteurs d'activité, comme le commerce, les finances ou les relations publiques. Și mai ales în anumite domenii precum comerțul, finanțele sau relațiile publice. Cela veut dire que pour les non-francophones qui veulent travailler à Montréal, ce n'est pas une langue étrangère qu'il faut apprendre et maîtriser, mais deux langues étrangères. Acest lucru înseamnă că nefrancofonii care vor să se stabilească la Montréal trebuie să învețe două limbi străine și una singură. Et comme il est plus difficile de maîtriser deux langues étrangères qu'une seule, le gouvernement du Québec encourage les immigrants à s'installer dans des régions francophones à l'extérieur de Montréal. Și cum este mai dificil să stăpânești două limbi străine decât una singură, Ministerul Imigrării încurajează pe imigranți să se stabilească în alte regiuni în afara Montréalului. C'est plus facile parce qu'il y a une seule langue à apprendre et plus facile aussi parce que très souvent le taux de chômage est plus faible et l'accès aux services d'éducation et de santé est parfois meilleur qu'à Montréal. Aici este mai ușor pentru că aveți o singură limbă străină de învățat, dar și pentru că de cele mai multe ori rata șomajului este mai mică, iar accesul la serviciile de sănătate și de educație este mai bun. Alors voilà pourquoi le gouvernement du Québec encourage les immigrants à s'installer dans des régions francophones hors de Montréal. Iată de ce guvernul din Quebec încurajează pe imigranți să se stabilească în alte regiuni în afara Montréalului. Il y a trois grandes catégories d'immigration au Québec. C'est l'immigration économique, l'immigration humanitaire et le regroupement familial. Există trei mari categorii de imigrație în Quebec: imigrația economică, cea umanitară și programul de reîntregire al familiei. L'immigration économique, c'est la plus importante de toutes les catégories d'immigration. C'est celle dans laquelle vous vous trouvez probablement
parce que vous êtes considérés comme des travailleurs qualifiés. Programul de imigrație economică este și cel mai important și este și cel în care vă găsiți de asemenea și dumneavoastră, deoarece sunteți considerați drept lucrători calificați. Le Québec accueille des immigrants depuis toujours. C'est une terre d'immigration. Mais il n'y a aucune loi internationale qui oblige le Québec à accueillir des immigrants. Quebecul primește imigranți dintotdeauna. Este o țară de imigrație, însă nu este nicio lege internațională care să oblige Quebecul să facă acest lucru. Si le Québec accueille des immigrants, c'est parce que nous voulons utiliser l'immigration comme un facteur de développement. Dacă Quebecul primește imigranți, este pentru că dorește să folosească imigrația ca un factor de dezvoltare. Alors, si vous ne pouvez pas contribuer au développement du Québec, le Québec n'a pas besoin de vous. Dacă dumneavoastră nu puteți contribui la dezvoltarea Quebecului, Quebecul nu are nevoie de dumneavoastră. Et c'est normal. C'est normal parce que l'immigration doit toujours être dans un rapport gagnant-gagnant. Gagnant pour vous, mais surtout gagnant pour nous. Și e normal să fie așa, pentru că imigrația trebuie să fie întotdeauna un proces câștigător. Câștigător pentru dumneavoastră, dar de asemenea câștigător pentru noi. De façon plus précise, les trois raisons pour lesquelles le Québec accueille des immigrants, c'est pour répondre aux besoins du marché du travail, soutenir la croissance démographique et renforcer le français. Mai exact, și ale trei motive pentru care Quebecul primește imigranți este pentru a răspunde nevoilor care există pe piața muncii, pentru a susține creșterea sa demografică și pentru a întări prezența limbii franceze. Ce sont les trois seules raisons. Et contrairement à ce qu'on pourrait penser, ce n'est pas le gouvernement fédéral canadien qui choisit les personnes qui viennent s'installer au Québec, c'est le gouvernement du Québec. Sunt singurele trei motive și, contrar a ceea ce s-ar putea crede, nu este guvernul federal canadian care alege imigranții care se stabilească în Quebec, ci chiar guvernul provinciei Quebec. La raison est simple, c'est que le Québec a une capacité d'accueil et des besoins qui sont très différents des autres provinces canadiennes. Motivul este simplu, Quebecul are anumite nevoi și o capacitate de primire care sunt foarte diferite de cele ale celorlalte provincii canadiene. On peut arriver au Québec de deux façons, par l'immigration temporaire ou par l'immigration permanente. Puteți ajunge în Quebec prin două modalități, prin migrația temporară sau prin cea permanentă. L'immigration temporaire, c'est soit pour faire des études au Québec ou pour occuper un emploi temporaire. Imigrația temporară se referă la situația în care mergeți în Quebec pentru a studia sau pentru a ocupa un loc de muncă temporar. Pour occuper un emploi temporaire, on demande un permis de travail temporaire d'une durée de 1 à 3 ans. Ce permis est renouvelable. Pentru a ocupa un loc de muncă temporar, aveți nevoie de un permis de muncă care poate dura de la 1 la 3 ani și care poate fi reînnoit. Excuse-moi, Paul, on me dit qu'on m'entend avec des coupures. Est-ce que c'est le cas aussi pour toi ou c'est seulement cette personne qui... Parce que Non. toi, tu m'entends correctement, ça veut dire que c'est elle qui a probablement des problèmes de connexion. Ouais. Non, je pense que... Moi, je t'entends très bien, en tout cas. D'accord, ok. Merci. Ben, je vais continuer. Donc, oui, l'immigration temporaire, c'est un processus beaucoup plus rapide que l'immigration permanente, mais il y a une condition importante. Imigrația temporară este o procedură mult mai rapidă decât cea permanentă, însă există o condiție care trebuie îndeplinită. La condition, c'est que vous devez obtenir une offre d'emploi validée par le gouvernement. Condiția este să obțineți o ofertă de muncă validată de către guvern. Une offre d'emploi validée, cela veut dire que c'est l'employeur lui-même qui doit prouver au gouvernement qu'il n'a pas réussi à recruter quelqu'un sur place et qu'il a besoin de quelqu'un de l'étranger. O ofertă de muncă validată înseamnă că un angajator trebuie să dovedească guvernului că nu a reușit să găsească pe nimeni altcineva în Quebec pentru a ocupa un loc de muncă și deci are nevoie de dumneavoastră. C'est ça qu'on appelle une offre d'emploi validée et c'est obligatoire pour l'immigration temporaire.
Asta înseamnă o ofertă de muncă validată și este obligatorie pentru un permis de muncă, pentru a obține un permis de muncă temporar. Demander l'immigration temporaire à partir de l'étranger, c'est vrai que c'est un processus beaucoup plus long, mais il y a un avantage, pas besoin d'offres d'emploi validées. A face cerere de imigrație permanentă din străinătate este adevărat că e o procedură mult mai lungă, însă are un avantaj, nu aveți nevoie de oferta de muncă validată. Dans ce cas, c'est le ministère de l'Immigration lui-même qui évalue votre capacité à intégrer le marché du travail. În acest caz, este chiar Ministerul Imigrării care evaluează capacitatea dumneavoastră de a vă integra pe piața muncii din Quebec. Et cette évaluation, elle se fait avec une grille de sélection qui comporte des critères et des points. Iar această evaluare se face pe baza unei grille de selecție care are anumite criterii și puncte. Cette grille de sélection, elle est universelle et non discriminatoire. Universelle, ça veut dire que c'est la même grille de sélection que nous utilisons dans tous les pays du monde avec les mêmes critères. Această grille de selecție este universală și nediscriminatorie. Este universală, acest lucru înseamnă că este aceeași pe care o aplicăm în toate țările din lume. Et non discriminatoire, ça veut dire que nous ne refusons personne à cause de la couleur de la peau, de la religion ou de l'orientation sexuelle. Și este nediscriminatorie pentru că nu refuzăm pe nimeni din cauza culorii pielii sale, a religiei sau a orientării sexuale. Après avoir été choisi par le ministère de l'Immigration, on obtient un CSQ. C'est le certificat de sélection qui permet ensuite de demander un visa pour entrer sur le territoire canadien. După ce ați fost selecționați de Quebec, obțineți un certificat de selecție pentru Quebec, CSQ, care vă permite ulterior să faceți o cerere pentru a obține viza din partea Guvernului Federal Canadian. Tous les formulaires du ministère de l'Immigration sont conçus pour que vous puissiez les compléter vous-même sans l'aide de personne. Autrement dit, pour immigrer au Québec, pas besoin d'avocat ou de consultant en immigration. Toate documentele Ministerului Imigrării sunt concepute în așa fel încât să le puteți completa singuri, fără ajutorul nimănui altul. Pentru a imigra în Quebec nu aveți nevoie de consultanți sau de avocați în imigrare. Donc, bien sûr, vous avez le droit. Hein, vous avez le droit d'utiliser, vous avez le droit de payer les services d'un consultant, mais sachez que ça n'ira pas plus vite et il n'y aura pas plus de garantie d'obtenir votre CSQ. Evident, aveți o dreptul să faceți apel și să plătiți serviciile unui astfel de consultant, însă trebuie să știți că acest lucru nu vă dă mai multe șanse de a obține CSQ-ul și nici nu va face ca procedura să fie mai rapidă. Donc, vous l'avez vu, le processus de sélection se fait en deux grandes étapes. La première étape, c'est le Québec qui s'occupe de la sélection et qui délivre un certificat de sélection, CSQ. Așa cum ați văzut, procesul de imigrare are două etape, unul care ține de provincia Quebec, care la sfârșit vă eliberează acest certificat de selecție pentru Quebec, CSQ. Et la deuxième étape, c'est le Canada. Le Canada s'occupe des questions de santé et de sécurité et il délivre un visa de résidence permanente pour entrer sur le territoire canadien. Cea de-a doua etapă ține de Guvernul Federal Canadian, care face verificările de securitate și sănătate și vă eliberează la sfârșit viza de rezident permanent. Le visa de résidence permanente, comme son nom l'indique, il est permanent. Donc, pas besoin de le renouveler, on peut le conserver pour toute la vie, si on veut. Viza de rezident permanent, așa cum îi spune și numele, este permanent, o puteți păstra întreaga viață. La seule condition à respecter pour conserver ce visa, c'est de demeurer sur le territoire pendant au moins 2 années cumulatives pour chaque période de 5 ans. Singura condiție pentru a păstra validitatea acestei vize este de a rămâne pe teritoriul canadian, cel puțin 2 ani cumulativ, pe o perioadă de 5. Ce visa, il vous donne exactement les mêmes droits et les mêmes avantages que tous les autres citoyens. Această viză vă dă exact aceleași drepturi și avantaje ca și cele ale oricărui alt cetățean canadian. Vous avez les mêmes droits, mais vous avez aussi les mêmes obligations. Même obligation de respecter les lois du pays, même obligation de payer ses impôts, c'est la même chose.
Aveți aceleași drepturi, dar aveți aceleași obligații de a respecta legile țării, aceleași obligații de a vă plăti impozitele exact ca orice alt cetățean canadian. La seule différence entre un résident permanent et un citoyen, c'est le droit de vote et le passeport qui s'obtiennent avec la nationalité, que l'on peut demander après au moins 3 années de résidence. Singura diferență între un rezident permanent și un cetățean canadian sunt dreptul de vot și pașaportul pe care le puteți obține odată cu cetățenia canadiană, pentru care puteți face cerere după 3 ani de reședință în Canada. Revenons maintenant à l'étape du CSQ. C'est l'étape la plus importante pour vous. Lorsqu'on veut immigrer au Québec, la première chose à faire, c'est d'évaluer ses chances d'obtenir un CSQ. Revenim acum la prima etapă, care este și cea mai importantă pentru dumneavoastră, cea a obținerii CSQ-ului. Primul lucru pe care trebuie să faceți atunci când vreți să emigrați în Quebec este să evaluați șansele pe care le aveți de a obține acest CSQ. Et pour faire ça, il existe un questionnaire gratuit sur notre site Internet. Și pentru a face acest lucru, există un chestionar gratuit pe site-ul nostru de internet. Ce questionnaire est anonyme. Vous n'avez pas besoin d'écrire votre nom, alors vous pouvez le recommencer autant de fois que vous voulez. Acest chestionar este anonim, nu e nevoie să vă treceți numele și îl puteți reface și reface de câte ori doriți. Ce questionnaire vous donne un avis, positif ou négatif. Mais bien sûr, plus vous répondrez aux questions de façon honnête et précise, et plus le résultat sera fiable. Acest chestionar vă dă un aviz pozitiv sau negativ, dar evident cu cât răspundeți mai corect întrebărilor din chestionar, cu atât răspunsul este mai fiabil. Si le résultat est positif, ce n'est pas une garantie, mais vous avez des chances. Alors, vous pouvez commencer à préparer votre dossier et votre demande de certificat de sélection. Dacă avizul este pozitiv, acest lucru nu reprezintă o garanție, însă înseamnă că aveți șanse de a obține CSQ-ul și puteți începe să strângeți documentele necesare pentru dosar. Pour déposer une demande de certificat de sélection, il faut payer des frais. Si vous êtes une personne seule, ces frais sont de 757 $ canadiens. Pentru a putea depune un dosar, trebuie să plătiți și niște taxe. Dacă faceți cererea de migrare singură, aceste taxe sunt de 757 $ canadieni. C'est-à-dire approximativement 2400 lei roumaines ou 9000 lei moldaves. Adică aproximativ 2400 de lei românești sau 9000 de lei moldovenești. Et si vous êtes une famille, il faut ajouter 162 $ pour chacun des autres membres de la famille, conjoints et enfants. Și dacă faceți cererea de migrare în familie, trebuie să adăugați încă 162 $ canadieni pentru fiecare membru al familiei care vă însoțește. C'est-à-dire 500 lei roumaines ou 2000 lei moldaves. Adică aproximativ 500 de lei românești sau 2000 de lei moldovenești. Lorsque nous recevons votre dossier ici au ministère, un technicien évalue votre demande et il attribue des points à chacun des critères de la grille de sélection. În momentul în care primim dosarul dumneavoastră aici la Montreal, acesta este analizat de un tehnician de la minister și acesta atribuie puncte la fiecare criteriu din grila de selecție. Il est même possible, dans certains cas, que vous receviez votre CSQ automatiquement par la poste, sans entrevue. În anumite cazuri, este chiar posibil să obțineți CSQ-ul direct, prin poștă, fără interviu. C'est possible si vous avez le nombre de points nécessaires et si vos documents sont conformes à nos exigences. Acest lucru este posibil dacă aveți numărul de puncte necesar și dacă documentele pe care le-ați primit corespund exigențelor noastre. S'il n'y a pas assez de points ou si les documents ne sont pas conformes à nos exigences, il y a 2 possibilités, refus ou convocation à une entrevue de sélection. Dacă nu aveți suficient de puncte sau dacă documentele pe care le-ați trimis nu corespund exigențelor noastre, sunt 2 posibilități, refuz sau convocare la interviu. Si vous êtes convoqué à une entrevue de sélection, ce n'est pas une mauvaise nouvelle. Au contraire, c'est une très, très bonne nouvelle. Cela veut dire que vous avez atteint le seuil de passage à l'examen préliminaire et
il vous manque seulement quelques points pour obtenir le CSQ. Dacă sunteți convocați la interviu, aceasta nu este o veste proastă, dimpotrivă este o veste foarte bună. Înseamnă că ați atins pragul de trecere la evaluarea preliminară și vă mai lipsesc doar câteva puncte pentru a obține CSQ-ul. Dans ce cas, on vous demande de venir rencontrer un conseiller en immigration, comme moi, dans votre pays de résidence ou le plus proche possible de votre pays de résidence. În acest caz, veți fi invitați să vă întâlniți cu un consilier precum domnul Trottier în țara dumneavoastră de reședință sau cât mai aproape de țara dumneavoastră de reședință. Puisque l'objectif, c'est d'évaluer votre capacité à intégrer le marché du travail, le conseiller, il va vous poser des questions sur le marché du travail. Deoarece scopul este de a evalua capacitatea dumneavoastră de a vă integra pe piața muncii din Quebec, consilierul vă va pune întrebări despre acest lucru. Il ne faut pas avoir peur de cet entretien de sélection. Il n'y a pas de questions pièges. Si vous avez fait un minimum de recherche sur les exigences du marché du travail québécois dans votre domaine, ça va très bien se passer. Nu trebuie să vă faceți probleme în legătură cu această întâlnire, cu acest interviu, pentru că dacă ați făcut un minim de cercetări și ați căutat informații din domeniul dumneavoastră în Quebec, interviul va avea loc cu succes. Le conseiller, il va aussi vérifier l'authenticité des documents que vous lui présentez. Même si vous n'êtes pas convoqué en entrevue, tous vos documents sont vérifiés ici à Montréal. Consilierul va verifica de asemenea în momentul interviului autenticitatea documentelor pe care îi le prezentați. Chiar dacă nu sunteți convocați la interviu, autenticitatea tuturor documentelor pe care le-ați primit sunt verificate la Montréal. Soyez prudent, car si le ministère de l'Immigration découvre un document falsifié ou contrefait dans votre dossier, pour vous, c'est terminé et vous ne pourrez plus redéposer une autre demande. Trebuie să fiți prudenți, pentru că dacă consilierii descoperă un document fals sau înșelător în dosarul dumneavoastră, veți fi automat respins și nu veți avea posibilitatea de a face o nouă cerere de imigrare. Pour avoir le plus de chances d'être sélectionné sans entrevue, il faut que vos documents soient conformes à nos exigences, comme je l'ai dit. Je vous donne deux exemples. Pentru a avea cât mai multe șanse de a fi selecționat fără interviu, trebuie ca documentele dumneavoastră să fie conforme cu exigențele noastre. Și vă voi da două exemple. Premier exemple, vos diplômes et vos relevés de notes doivent être des copies, mais des copies certifiées conformes à l'original par l'établissement émetteur. Primul exemplu, diplomele și fișele dumneavoastră matricole trebuie prezentate în copii, dar copii certificate conform cu originalul de către instituția emitentă. L'établissement émetteur, c'est l'université qui a émis votre diplôme. Pour nous, c'est le seul endroit qui peut confirmer que la copie est conforme à l'original. Instituția emitentă este universitatea care a eliberat respectiva diplomă și pentru noi este singura care poate certifica că respectiva copie este conformă cu originalul. Si ce n'est pas possible de faire certifier la copie par l'émetteur, vous pouvez faire certifier par un notaire. Mais dans ce cas, il y aura moins de chances que vous soyez sélectionné sans entrevue. Dacă nu puteți certifica conform cu originalul respectiva copie de către instituția emitentă, o puteți legaliza la notar, dar veți avea în acest caz mai puțină șanse de a obține CSQ-ul fără interviu. Un autre exemple. Vos expériences de travail des dernières années doivent être accompagnées, en plus des preuves de salaire, d'une attestation d'emploi. Un alt exemplu, experiența noastră profesională trebuie dovedită din ultimii 5 ani, trebuie dovedită în plus față de fișele de plată de un certificat de la locul de muncă. Une attestation d'emploi, c'est tout simplement une lettre originale de votre employeur qui comporte les éléments suivants. Un certificat de la locul de muncă este pur și simplu o scrisoare oficială din partea angajatorului dumneavoastră care cuprinde următoarele elemente. Encore une fois, si ce n'est pas possible de présenter une attestation d'emploi, vous pouvez nous présenter d'autres preuves de la légalité de vos expériences de travail, mais dans ce cas, il y aura moins de chances que vous soyez sélectionné sans entrevue. În
încă o dată, dacă nu puteți prezenta acest certificat de la locul de muncă, puteți trimite orice alte dovezi privind legalitatea muncii pe care ați depus-o, însă, din nou, veți avea mai puține șanse de a obține SSI-ul fără interviu în acest caz. Vous avez maintenant devant vous la liste complète de tous les critères de la grille de sélection. Les 3 critères en rouge sont les plus importants, ceux qui donnent le plus de points. Aveți acum în fața dumneavoastră lista cu toate criteriile cuprinse în grila de selecție. Cele marcate cu roșu sunt cele care dau cele mai multe puncte. Pour obtenir des points au premier critère, domaine de formation, il faut détenir un diplôme qui correspond aux besoins du marché du travail. Pentru a obține puncte la primul criteriu marcat cu roșu, domeniul de pregătire, trebuie să aveți una dintre diplomele care sunt foarte cerute pe piața muncii din Quebec. Et il faut que ce diplôme soit comparable, pas identique, mais comparable à un diplôme québécois dans le même domaine. Și trebuie ca diploma noastră să fie comparabilă, nu identică, dar comparabilă cu o diplomă quebecoasă obținută în același domeniu. En plus, si ce diplôme a été obtenu plus que 5 ans avant le dépôt de la demande, il faut aussi avoir travaillé pendant au moins 1 an dans ce domaine au cours des 5 dernières années. În plus, dacă diploma noastră este mai veche de 5 ani, este nevoie să fi și lucrat în domeniul respectiv în ultimii 5 ani pentru a obține punctele la acest criteriu. Donc, un diplôme de moins de 5 ans, pas besoin d'expérience de travail. Un diplôme de plus que 5 ans, une expérience de travail est nécessaire pour obtenir les points. Deci, pentru o diplomă care are mai puțin de 5 ani, nu este nevoie de experiență profesională în domeniul respectiv pentru a obține punctele la domeniul de pregătire, însă pentru o diplomă care are mai mult de 5 ani, este obținută cu mai mult de 5 ani în urmă, e nevoie să fi și lucrat în ultimii 5 ani în domeniul respectiv pentru a obține punctele la acest criteriu. Donc, en résumé, il ne suffit pas, par exemple, d'avoir un diplôme d'infirmière pour obtenir les points. Il faut aussi que ce diplôme soit comparable à un diplôme québécois d'infirmière en termes de durée et en termes de contenu. În rezumat, dacă aveți o diplomă de asistent medical, nu este suficient să aveți această diplomă, ci este nevoie ca diploma dumneavoastră să fie comparabilă cu una quebecoasă în același domeniu, în ceea ce privește durata studiilor și conținutul lor. Ça, c'est pour le critère domaine de formation. Maintenant, pour obtenir des points au critère français, il faut avoir au moins un niveau de connaissance intermédiaire supérieur, B2. Pentru a obține puncte la criteriul primit cunoștințele de franceză, e nevoie să aveți un nivel de franceză minim intermediar superior, B2. Donc, les niveaux de français B2, C1 et C2 donnent des points, et les niveaux de français B1, A2 et A1 ne donnent pas de points. Deci, nivelul de cunoștințe de franceză B2, C1 și C2, pentru acestea obțineți puncte, în timp ce pentru nivelul de cunoștințe de franceză A1, A2 și B1 nu obțineți puncte. Vous vous demandez peut-être, est-ce que quelqu'un qui ne parle pas français ou très peu français peut quand même immigrer au Québec? La réponse, c'est oui. Dacă vă întrebați cumva dacă cineva care nu știe deloc franceză poate emigra în Quebec, răspunsul este da. Oui, mais à condition d'avoir suffisamment de points dans les autres critères de sélection pour atteindre le seuil de passage de 52%. Da, însă cu condiția de a avea suficiente puncte la celelalte criterii pentru a obține pragul de trecere de 52%. L'important, ce n'est pas d'avoir des points dans tous les critères, l'important, c'est d'en avoir suffisamment pour atteindre le seuil de passage. Important nu este să aveți număr maxim de puncte la unul dintre criterii, ci să obțineți suficiente puncte la toate criteriile pentru a atinge pragul de trecere. Pour prouver ses connaissances en français, il faut présenter un test. Les tests que nous acceptons sont les TCF, les TEF, ainsi que leur version québécoise.
Pentru a putea dovedi cunoștințele de franceză pe care le aveți, trebuie să prezentați un test, iar testele pe care le acceptăm sunt testele TCF și TEF cu versiunea lor pentru Québec. Nous pouvons aussi accepter les diplômes d'études de langue française, DELF et DALF, mais seulement si ces diplômes ont été obtenus moins de 2 ans avant le dépôt de la demande. Acceptăm și diplomele de studiu a limbii franceze DELF sau DALF cu condiția să fi fost obținută în ultimii 2 ani. Pour l'anglais, c'est la même chose. L'anglais n'est pas une langue obligatoire, mais si vous déclarez que vous avez des connaissances en anglais et que vous voulez des points pour ça, il faut présenter un test. La fel și pentru engleză. Cunoașterea englezei nu este obligatorie, însă dacă ați declarat că aveți cunoștințe de engleză, trebuie să prezentați și un test. Et le seul test d'anglais que nous acceptons, c'est le IELTS, que l'on peut passer dans les instituts Cambridge ou les British Council. Și singurul test pe care îl recunoaștem este testul IELTS, pe care îl puteți obține în institutele Cambridge și British Council. Alors, en résumé, le processus de sélection se fait en 2 étapes importantes. La première étape, c'est le Québec qui s'occupe de la sélection et qui délivre un CSQ. În rezumat, procesul de imigrare se întâmplă în 2 etape. Unul care ține de Québec, care la sfârșit eliberează un certificat de selecție. Le Canada, pour sa part, s'occupe de l'admission sur le territoire. Lors de cette étape, vous devrez présenter un casier judiciaire ainsi qu'un le résultat d'un examen médical. De cealaltă parte, guvernul federal se ocupă de admiterea pe teritoriul canadian și va trebui să vă spuneți un examen medical și să prezentați un cazier judiciar. Vous devrez aussi payer des frais pour l'obtention du visa et c'est ce qui vous permettra d'entrer sur le territoire canadien. Va trebui de asemenea să plătiți anumite taxe pentru a obține această viză care vă va permite să intrați pe teritoriul canadian. Tout ce processus est très long. Bien sûr, nous le savons, et le ministère de l'Immigration essaie toujours de réduire au maximum les délais de traitement. Tot acest proces este foarte lung, suntem conștienți de lucrul acesta și încercăm să scurtăm termenele de așteptare. Mais il faut être réaliste, c'est un processus très long, mais pendant que vous attendez, il y a beaucoup de choses que vous pouvez faire pour bien vous préparer. Trebuie să fim însă realiști, este în continuare o procedură destul de îndelungată, dar în timp ce așteptați, sunt multe lucruri pe care le puteți face pentru a vă pregăti cât mai bine. Par exemple, vous pouvez télécharger le guide Apprendre le Québec, qui contient beaucoup de conseils que vous pouvez mettre en application dès maintenant. De exemplu, puteți descărca ghidul Apprendre le Québec, care are multe sfaturi pe care le puteți aplica încă de acum. Vous pouvez vérifier les offres d'emploi sur Internet pour savoir si ça correspond à vos compétences et à vos expériences. Puteți verifica ofertele de locuri de muncă de pe internet pentru a vedea dacă ele corespund pregătirii și competențelor pe care le aveți. Si vous exercez un métier qui est réglementé au Québec par un ordre professionnel, rien ne vous empêche de contacter dès maintenant cet ordre professionnel pour connaître les conditions d'admission. Dacă aveți o meserie care este reglementată în Quebec de un ordin profesional, nimic nu vă împiedică să contactați acest ordin profesional pentru a vedea care sunt cerințele pentru a putea profesa în domeniul dumneavoastră. Et bien sûr, vous pouvez toujours améliorer vos connaissances en français, même après le CSQ et le visa, parce que c'est ce qui vous permettra de réussir votre projet d'immigration. Și bineînțeles, puteți continua să vă îmbunătățiți nivelul de cunoștințe de franceză chiar după obținerea CSQ-ului și a vizei, pentru că asta vă va permite să vă găsiți cât mai rapid un loc de muncă. Lorsque vous arriverez au Québec, le ministère va aussi vous offrir des services, des séances d'information sur le marché du travail, des services conseils personnalisés à vos besoins. Și în momentul în care veți ajunge în Quebec, ministerul vă va oferi anumite
va oferi un ajutor pentru a vă integra, sesiuni de informare sau însoțirea personalizată în funcție de nevoile pe care le aveți. Si le Québec offre tous ces services aux immigrants, c'est parce que nous pensons qu'il est dans notre intérêt de vous aider à réussir ce projet. Dacă Quebecul oferă toate aceste servicii, este pentru că el consideră că este în interesul său să reușiți proiectul dumneavoastră de imigrare. Mais attention, ce n'est pas le gouvernement qui va vous trouver du travail, ce n'est pas le gouvernement qui va vous trouver un logement, ce n'est pas notre responsabilité, c'est votre responsabilité. Dar atenție, nu este datoria guvernului din Quebec să vă găsească un loc de muncă sau o locuință, aceasta este responsabilitatea dumneavoastră. Mais si nous vous avons choisi, c'est parce que nous pensons que vous avez tout ce qu'il faut pour réussir ce projet. Dar dacă v-am ales, înseamnă că noi considerăm că aveți tot ce vă trebuie pentru a reuși acest proces. Il faut savoir que dans tous les cas, un projet d'immigration, c'est toujours difficile. C'est toujours très difficile. Alors, mieux vous serez préparé avant votre départ et plus ça sera facile lorsque vous arriverez au Québec. Trebuie să știți că întotdeauna un proces de imigrare este un proces dificil și cu cât veți fi mai bine pregătiți înainte de a pleca, cu atât va fi mai ușor în momentul în care veți ajunge acolo. Voilà, c'est la fin de cette première partie. Je vais bientôt répondre à vos questions, mais d'abord, j'ai des consignes très importantes à vous donner. Écoutez bien, s'il vous plaît. Am ajuns la sfârșitul acestei prezentări, însă mai înainte am câteva indicații să vă dau în legătură cu sesiunea de întrebări. Vous pouvez écrire une question en roumain ou en français seulement dans la section clavardage qui est située en bas à gauche de votre écran. Puteți scrie întrebările pe care le aveți în partea stângă a ecranului, la rubrica clavardaj, în română sau în franceză. Écrivez votre question au complet avant d'appuyer sur le bouton Enter pour éviter que votre question soit coupée en deux. Încercați să scrieți întrebarea dumneavoastră până la sfârșit, înainte de a apăsa pe tasta Enter, pentru a evita ca ea să fie tăiată în două și intercalată printre alte întrebări. Soyez le plus clair possible dans votre question, parce que, comme il n'y a pas d'échange, de dialogue entre nous, si je ne comprends pas bien le sens de votre question, je ne pourrai pas y répondre. Încercați să fieți cât mai clar în întrebările pe care le puneți, pentru că dacă nu înțeleg sensul întrebării dumneavoastră, nu voi putea să răspund. Vous avez 4 minutes seulement pour écrire une question. C'est le temps que dure le petit film que vous allez voir maintenant. Aveți 4 minute pentru a scrie întrebările dumneavoastră pe parcursul filmului pe care îl vom vedea în continuare. Pendant ce petit film, l'interprète et moi allons disparaître, mais nous revenons après pour répondre à vos questions. À tout de suite. Pe parcursul acestui film, noi vom dispărea de pe ecran, însă vom reveni pentru a răspunde întrebărilor dumneavoastră pe curând.
Mhm, mhm. Bon. Camélia, où es-tu? Elle est allée chercher de l'eau aussi. Oui. Un instant, s'il vous plaît. Ah, peut-être qu'elle a été déconnectée. Ah, c'est ça. Elle a été déconnectée. Donc, je viens de lui redonner des droits de co-animateur. Elle a été déconnectée. Bonjour, pardon, j'ai eu un problème de plugin ou quelque chose comme ça, je ne sais pas, le programme s'est arrêté. Pas de problème. Alors, rebonjour, nous allons maintenant répondre à vos questions. Cela veut dire que à partir de maintenant, vous ne pouvez plus ajouter de nouvelles questions dans la liste. Vom răspunde, bună ziua din nou, vom răspunde acum întrebărilor dumneavoastră. Acest lucru înseamnă că din acest moment nu veți mai putea adăuga noi întrebări în listă. Il faut que les choses soient bien claires pour tout le monde. Si à partir de maintenant, je vois apparaître de nouvelles questions dans la liste, je n'y répondrai pas. Trebuie ca lucrurile să fie clare. Dacă mai văd întrebări apărând în listă, nu voi mai răspunde la ele. Si malheureusement vous n'avez pas eu le temps d'écrire une question pendant le petit film, vous pouvez dès maintenant vous inscrire à la prochaine séance en roumain qui aura lieu dans quelques semaines au mois de septembre. Dacă mai aveți întrebări pe care n-ați reușit să le puneți acum, puteți să vă înscrieți pentru următoarea sesiune de informare care va avea loc pe câteva săptămâni în septembrie. On peut commencer. Având diploma, cursuri finalizate în 2014 de Kellner, cursul de 900 de ore, dar fără expérience în domeniu, voi obține puncte de calificare pentru această diplomă. Quelqu'un dit avoir un diplôme de serveur avec un cours de 900 heures. Le diplôme a été obtenu en 2014, mais il n'a pas d'expérience dans le domaine et il voulait savoir s'il peut obtenir des points pour le domaine de formation. Vous allez trouver dans ce document qui est devant vous la liste complète de tous les domaines de formation, ceux qui donnent des points et ceux qui n'en donnent pas. Puteți găsi în acest document care este în fața dumneavoastră lista tuturor diplomelor pentru care primiți puncte, cele care vă dau puncte și cele pentru care nu obțineți puncte. Un diplôme de serveur, hein, avec ou sans expérience de travail, ça ne donne pas de points. O diplomă de Kellner cu sau fără experiență nu vă dă puncte. Vous aurez des points pour le critère niveau de scolarité, parce que c'est sûrement un très bon diplôme. Mais vous n'obtiendrez pas de points pour le critère domaine de formation, parce que ça ne correspond pas à un métier en demande au Québec. Veți primi puncte la criteriul nivelului de pregătire, școlaritate, pentru că este o diplomă foarte bună, dar nu veți primi puncte la domeniul de pregătire pentru că nu este o diplomă foarte cerută în Québec. Vous voyez dans la grille de sélection qui est devant vous que pour la formation, il y a deux critères, le niveau de scolarité et le domaine de formation. Puteți vedea în documentul din fața noastră că la criteriul de pregătire se acordă puncte pentru pregătire se acordă puncte pentru două criterii, nivelul de școlaritate și domeniul de pregătire. Donc, pour un diplôme étranger qui correspond au Québec à un diplôme d'études secondaires professionnelles, vous obtiendrez 6 points. De exemplu, pentru o diplomă care corespunde nivelului de studii secundare profesionale în Québec, obțineți 6 puncte. Peu importe le domaine d'études. Mais pour avoir des points supplémentaires pour le critère domaine de formation,
il faut que ça corresponde à un besoin sur le marché du travail, ce qui n'est pas le cas pour les serveurs. Nu contează diploma, domeniul în care este diploma respectivă. În schimb, pentru domeniul de pregătire, pentru a obține punctele la a doua parte, cea care ține de domeniul de pregătire, trebuie să aveți o diplomă într-un domeniu cerut în Quebec și nu este cazul pentru ospătari, chelneri. Tous ces documents, d'ailleurs, que je vous présente, la grille de sélection, la liste des domaines de formation qui est ici, vous pouvez télécharger ces documents en cliquant sur le bouton « Documents à télécharger » qui est situé en bas à droite de votre écran. Toate aceste documente pe care vi le prezint, grila de selecție, lista domeniilor de pregătire, le puteți descărca din partea dreaptă a ecranului, acolo unde este butonul verde, lângă care scrie document à télécharger. Question suivante. Quand soumettre une nouvelle demande de sélection, si mes derniers dossiers ont été retournés avec une lettre portant un numéro de référence, problème de paiement, je crois. Când putem face o nouă cerere de selecție, dosarele mele au fost returnate cu o scrisoare având un număr de referință, a fost o problemă de plată. Si on vous a retourné votre dossier en indiquant qu'il y a eu un problème de paiement, il n'y a pas de délai pour retourner un dossier. Normalement, vous pouvez le retourner immédiatement avec une nouvelle carte de crédit pour le paiement. Dacă dosarul a fost returnat cu indicația că a existat o problemă la plata taxelor, în mod normal, nu există niciun termen la care puteți reveni pentru a face o nouă cerere, ci puteți trimite această cerere imediat cu o nouă carte, indicând o nouă carte de credit pentru plata taxelor. Malheureusement, il arrive parfois que nous ne puissions pas enregistrer votre numéro de carte bancaire ou de carte de crédit. On essaye à quelques reprises, mais si après 3 fois nous n'arrivons toujours pas à effectuer le paiement, on est obligé de vous retourner le dossier. Nu putem să înregistrăm cartea noastră bancară sau cartea noastră de credit și după ce încercăm de 3 ori, dacă nu reușim să o folosim și să luăm taxele, să încasăm taxele respective, dosarul vă este returnat. Alors, normalement, vous pourriez renvoyer votre dossier immédiatement, sauf que pour l'année 2014-2015, nous avons atteint le plafond du nombre de demandes admissibles. Retrimite dosarul imediat, doar că pentru anul 2014-2015 am atins deja plafonul maxim de dosare pe care le acceptăm. Cela veut dire que vous devrez attendre au mois d'avril 2015 pour soumettre à nouveau votre demande de CSQ. Așteptați până în aprilie 2015 pentru a trimite dosarul dumneavoastră. Il y a sur notre site internet, si vous voulez consulter le nombre de dossiers maximal que nous recevons, que nous avons reçu pour cette année, vous pouvez le faire en allant sur cette page internet que je viens de vous envoyer. Vedeți care este numărul maxim de dosare pe care l-am primit anul acesta, puteți verifica acest număr pe linkul pe care îl vedeți afișat în fața dumneavoastră și pe care îl puteți deschide în acest moment. Alors, le nombre de dossiers est atteint, le nombre de dossiers maximum est atteint depuis quelques semaines. Cela veut dire que tous les dossiers que nous recevrons à partir de maintenant seront retournés à l'expéditeur. Am
atins acest plafon maxim de dosare în urmă cu câteva săptămâni, ceea ce înseamnă că toate dosarele pe care le vom primi de acum înainte vor fi returnate expeditorilor. Question suivante. Pragul eliminatoriu din grila cu punctajul seuil éliminatoire d'employabilité se referă la toți candidații dacă avem doar 49 de puncte până la prag. Est-ce que le seuil éliminatoire de la grille de sélection, seuil éliminatoire d'employabilité, s'applique à tous les candidats? Si nous avons seulement 49 points, qu'est-ce qui se passe? D'accord. Alors, regardez bien dans la grille de sélection qui est devant vous. Vous voyez qu'il y a une ligne ici qui s'appelle seuil éliminatoire d'employabilité. Dacă vă uitați în grila de selecție pe care o aveți în fața dumneavoastră, vedeți că este acest prag eliminatoriu de posibilitate de angajare, employabilité. C'est le nombre de points nécessaires, hein, quel que soit le type de demande, pour pouvoir être accepté. Este numărul minim de puncte pe care trebuie să-l aveți în funcție de cererea pe care ați făcut-o pentru a fi acceptat. Concrètement, cela veut dire que même si vous atteignez le seuil de passage à l'examen préliminaire ou le seuil de passage final, si vous n'avez pas assez de points pour atteindre le seuil d'employabilité, vous serez refusé. Acest lucru înseamnă, chiar dacă aveți suficiente puncte pentru a atinge pragul minim, dacă nu aveți suficiente puncte la acest prag de eliminatoriu de employabilité, veți fi refuzați. Par exemple, quelqu'un pourrait atteindre le seuil à l'examen préliminatoire de 49 points, hein, parce qu'il a un ou deux enfants qui lui permettent d'atteindre ce point, d'atteindre ce seuil, mais il n'a pas suffisamment de points pour atteindre le seuil d'employabilité, donc il sera refusé. Spre exemplu, se poate ca cineva să atingă pragul de trecere pentru că are unul sau doi copii, dar să nu poată să atingă acest prag de employabilité, caz în care va fi refuzat. Pour dire les choses plus simplement, si c'est à cause des enfants, hein, que vous atteignez le seuil de passage à l'examen préliminaire, vous n'avez pas à accumuler suffisamment de points dans les autres critères pour répondre aux besoins du marché du travail. Ca să spunem mai simplu, dacă atingeți pragul de trecere datorită punctelor pe care le obțineți pentru faptul că aveți copii, nu veți avea suficiente puncte pentru a atinge înseamnă că nu aveți suficiente puncte pentru a atinge acest prag eliminatoriu de employabilité. Voilà, je sais que c'est un peu compliqué, là, mais si vous imprimez cette grille de sélection, vous pourrez comprendre facilement la différence entre le seuil d'employabilité et le seuil de passage à l'examen préliminaire. Știu că este puțin complicat, însă dacă ați citit cu atenție această grilă, veți înțelege diferența între pragul de trecere și pragul eliminatoriu de employabilité. Voilà. Je voudrais dire à la personne qui vient d'envoyer une question concernant son diplôme de docteur en médecine qu'il est trop tard pour écrire une question. Je ne répondrai pas à cette question. Aș vrea să-i spun persoanei care a adăugat acum o întrebare privind diploma sa de doctor, că nu voi răspunde acestei persoane. Question suivante. Mi s-a întors dosarul din cauza că nu au putut să scoată banii. Pot să trimit iarăși dosarul cu problema rezolvată sau să aștept până în martie 2005?
C'est une question qui reprend un peu un problème dont on avons déjà discuté. Il y a quelqu'un qui dit que son dossier a été retourné car le paiement des taxes n'a pas pu se faire et elle demande si elle pouvait renvoyer le dossier ou il faut attendre jusqu'en mars 2015. Il faudra attendre en mars 2015. Trebuie să așteptați până în martie 2015. Question suivante. Quel programme d'immigration correspond pour créer une entreprise québécoise, celle-ci comme délégation de la Maison Mère d'Europe? Cineva vrea să știe care program de imigrare este conceput pentru cei care vor să creeze o întreprindere, eventual ca o filială a unei companii europene. Dans la grande catégorie de l'immigration économique, il y a des sous-catégories. Les travailleurs qualifiés dont j'ai parlé font partie de cette première sous-catégorie, mais il y a aussi des programmes destinés aux gens d'affaires. În categoria mare a imigrației economice despre care am vorbit până acum, există această mare categorie a lucrătorilor calificați despre care am vorbit până acum, însă există de asemenea categoria oamenilor de afaceri. Il y a des programmes destinés aux investisseurs et aux entrepreneurs, dont je n'ai pas parlé parce que je me suis consacré aux travailleurs qualifiés, mais toute l'information disponible est disponible sur notre site Internet pour les programmes investisseurs et entrepreneurs. Există programe dedicate pentru investitori și antreprenori despre care nu am vorbit pentru că m-am concentrat pe lucrătorii calificați, însă toate informațiile privind aceste programe sunt disponibile pe site-ul nostru. Les critères de sélection pour les programmes investisseurs et entrepreneurs sont un peu différents. La grille de sélection est différente, le pointage est différent et les sommes d'argent à investir sont aussi différentes. Grila de selecție pentru investitori este diferită, criteriile sunt diferite, sumele care trebuie investite sunt diferite. Cela dit, rien n'empêche quelqu'un qui aurait été sélectionné dans le programme travailleur qualifié de fonder sa propre entreprise lorsqu'il arrivera au Québec. C'est possible de faire ça. Dar nimic nu împiedică pe cineva care a fost selecționat ca lucrător calificat să-și creeze în momentul în care ajunge în Quebec propria sa întreprindere. Comme je vous l'ai expliqué dans la présentation, quelqu'un, un résident permanent, a les mêmes droits et les mêmes avantages que tous les autres citoyens. Donc, lorsque vous arrivez au Québec, vous pouvez faire ce que vous voulez. Travailler dans n'importe quel domaine ou même ne pas travailler. Așa cum v-am spus și mai devreme, un rezident permanent are toate drepturile pe care le are orice alt cetățean quebecois, deci poate să lucreze sau să nu lucreze. Mais si vous voulez plus de précision concernant les programmes investisseurs et entrepreneurs, je vous invite à consulter les pages de notre site Internet qui sont consacrées à ça. Dar dacă doriți mai multe informații despre programul dedicat investitorilor, vă invit să consultați paginile site-ului nostru care sunt consacrate acestui program. Question suivante. Anul trecut, în martie, ni s-a returnat dosarul din cauza lipsei testelor de limbă. În octombrie 2014 vom avea rezultatele. Mai putem trimite dosarul? Il y a quelqu'un qui dit que leur dossier a été retourné en mars dernier parce que les tests linguistiques manquaient du dossier et ils vont avoir ces tests en octobre 2014 et elle voulait savoir si ils peuvent envoyer le dossier à ce moment-là. Si le dossier vous a été retourné parce qu'il manquait les tests linguistiques, il faut lire attentivement la lettre que vous avez reçue. Je ne sais pas quel est le contenu de la lettre que vous avez reçue.
Trebuie să citiți cu atenție scrisoarea care v-a fost trimisă. Eu nu cunosc conținutul acesteia. Si la lettre que vous avez reçue indique qu'on vous accorde un délai supplémentaire pour nous envoyer votre test de français, c'est autre chose. Vous devez respecter ce délai et nous envoyer votre test de français. Nous allons alors poursuivre l'étude de votre dossier. Dacă scrisoarea vă cerea să vă dea un termen pentru a trimite testele lingvistice, atunci trebuie să respectați acest termen, să le trimiteți și noi vom continua să analizăm dosarul dumneavoastră. Mais si votre dossier a été refusé parce que le dossier était incomplet, vous devrez attendre avril 2015 pour renvoyer le dossier accompagné de votre nouveau test de français. Dar dacă dosarul dumneavoastră a fost refuzat pentru că era incomplet, va trebui să așteptați aprilie 2015 pentru a putea trimite acest dosar complet. Question suivante. Unde trebuie trimis pachetul de documente? Où est-ce qu'il faut envoyer le dossier? Par la poste à l'adresse qui est indiquée dans la demande. Dans la trousse d'informations, lorsque vous téléchargez le formulaire de certificat de sélection et le document qui accompagne ce formulaire, toutes les informations sont là, y compris l'adresse postale. La adresa care este indicată în momentul în care descărcați documentele pe care trebuie să le completați pentru obținerea SSQ-ului. Toate informațiile sunt acolo. Je ne pourrais pas vous dire quelle est par cœur l'adresse avec le code postal. Je ne connais pas l'adresse par cœur, mais cette information se trouve, regardez bien, sur le formulaire de demande de certificat de sélection. Nu vă pot spune adresa pe din cap cu codul poștal, dar ea se află cu siguranță în momentul în care descărcați documentele. Vous pouvez aussi regarder sur notre site internet, l'adresse postale est sur notre site internet. Și puteți de asemenea să vă uitați și pe site și acolo este trecută adresa poștală. Question suivante. Am o diplomă de master în design industrial 2013, iar în perioada 2009-2012 am lucrat oficial ca pictor, proiectant, designer. Voi acumula ceva puncte pe baza diplomei. Il y a quelqu'un qui dit avoir un diplôme de master en design industriel obtenu en 2013. Et elle dit aussi qu'entre 2009 et 2012, elle avait travaillé comme, et maintenant je ne sais pas comment traduire, peintre proyectant, je ne sais pas ce que c'est, entre parenthèses designer. Peintre designer. Elle voulait savoir si elle peut accumuler des points pour sa formation. Comme je l'ai expliqué tout à l'heure, vous obtiendrez certainement des points aux critères niveau de scolarité parce qu'un diplôme de master, ça donne le maximum de points dans la grille de sélection pour ce qui est du niveau de scolarité. Așa cum am explicat și mai devreme, veți obține cu siguranță puncte la nivelul de școlaritate pentru că o diplomă de master vă dă deja numărul maxim de puncte pe care puteți obține la nivelul de școlaritate. Vous voyez dans la grille de sélection pour le critère niveau de scolarité, un diplôme universitaire de 2e ou 3e cycle, c'est-à-dire master, ça donne 12 points. Așa cum puteți vedea în grila pe care o aveți afișată în fața dumneavoastră, la criteriul nivelul de școlaritate, pentru o diplomă de ciclu 2 sau 3, inclusiv deci pentru cea de master cum aveți dumneavoastră, obțineți 12. Par contre, vous n'obtiendrez pas de points pour le critère domaine de formation parce que le design industriel, ça ne fait malheureusement pas partie des emplois qui sont en demande sur le marché du travail.
dar din păcate nu veți obține puncte la criteriul domeniu de pregătire pentru că diplomele în design industrial nu sunt căutate pe piața muncii în Quebec. Din păcate. Voilà, question suivante. Cui mă pot adresa pentru a schimba adresa de comunicare cu Ministerul Imigrării din Québec? À qui je peux m'adresser pour changer l'adresse de communication avec le ministère de l'Immigration du Québec? Vous pouvez tout simplement écrire au ministère de l'Immigration en envoyant un message via notre page Internet. Puteți, spre exemplu, pur și simplu să vă adresați Ministerului prin pagina de internet, să scrieți acolo un mesaj. Ou vous pouvez contacter le centre contact clientèle par téléphone au numéro que je vous envoie. Sau puteți contacta prin telefon la numărul care este afișat acum în fața dumneavoastră. Voilà. Question suivante. Anul acesta va mai fi o sesiune de interviuri la București. Est-ce qu'il y aura cette année une session d'entrevue à Bucarest? Sûrement, parce qu'il y en a toujours. À chaque année, il y a au moins une session d'entrevue à Bucarest. Pour connaître la programmation d'émissions, je vous invite à consulter cette page de notre site Internet que je vous envoie maintenant. Cu siguranță, pentru că în fiecare an există cel puțin o sesiune de interviuri la București și pentru a vedea programarea acestor sesiuni de interviuri puteți consulta adresa, linkul care este afișat în acest moment în fața dumneavoastră. La mise à jour de cette planification de mission se fait à tous les 3 mois approximativement. Actualizarea acestei planificări a misiunilor de interviuri se face aproximativ la 3 luni odată. Question suivante. Această adresă de e-mail, travailleur qualifié et est-ce qu'elle est correcte pour demander des informations à propos du premier dossier? Est-ce que l'adresse email, je ne sais pas si tu peux la voir, c'est travailleurqualifié.oui. Est-ce qu'elle est bonne pour demander des informations à propos du premier dossier? Je ne sais pas de quel premier dossier il s'agit, mais de ce premier dossier. Je ne connais pas cette adresse Internet et non, vous ne pouvez pas utiliser cette adresse. Si vous voulez des informations sur votre dossier, il faut utiliser la section de notre site Internet où vous pouvez écrire un message ou contacter le centre contact clientèle par téléphone au numéro qui est ici. Nu cunosc această adresă, nu puteți cere aici informații, nu este bună. Pentru a cere informații despre dosarul dumneavoastră puteți trimite un mesaj pe site-ul de internet, pe site-ul nostru de internet sau puteți suna la numărul de telefon pe care vi l-am dat adineauri. Question suivante. În cât timp, după ce au fost remise și ulterior primite documentele în Canada, se deschide pachetul și se comunică răspunsul? En combien de temps après la réception du dossier, ce dossier est ouvert et analysé, je crois, et en quel délai on envoie une réponse? La réception du dossier, c'est une première étape qui se fait normalement dans les premiers mois. Mais pour ce qui est de l'étape de l'examen préliminaire, ça peut prendre beaucoup plus de temps. Recepționarea dosarului se face în primele luni, însă în ceea ce privește examinarea preliminară, aceasta poate dura mai mult timp.
Normalement, dans les premiers 6 mois, vous allez recevoir l'accusé de réception qui indique que votre dossier est ouvert et que nous avons encaissé les frais d'ouverture de În dossier. mod normal, în primele 6 luni după ce l-ați trimis, veți primi confirmarea de primire și numărul de dosar, ceea ce înseamnă că taxele au fost percepute și dosarul dumneavoastră a fost deschis. Et pour en savoir plus sur les délais de traitement par pays, je vous invite à consulter cette page de notre site Internet que je viens de vous envoyer. Și dacă vreți să știți mai multe despre timpii de așteptare pentru fiecare țară în parte, puteți deschide linkul care este afișat în acest moment în fața dumneavoastră. Vous pouvez indiquer, vous pouvez choisir le nom de votre pays de résidence et vous aurez des délais approximatifs de traitement par pays. Puteți selecționa țara dumneavoastră de reședință și aveți acolo timpii de așteptare aproximativ. Question suivante. La cât timp de la deschiderea dosierului mă puteți voir combien de temps je vais recevoir des numéros du dossier? D'accord. Je pense que je viens de répondre à cette question. C'est la même réponse. Am răspuns la asta, aici răspuns. Question suivante. Documentul cu nivelul de franceză trebuie dat împreună cu toate documentele sau se poate da mai târziu? Est-ce que le test doit être envoyé avec tous les autres documents ou est-ce qu'on peut l'envoyer plus tard? Il est vrai que ça peut retarder l'envoi de votre dossier, mais c'est obligatoire de joindre le test original de français avec votre demande de certificat de sélection. Și e adevărat că de multe ori acest lucru poate întârzia trimiterea dosarului dumneavoastră, însă este obligatoriu să trimiteți testul lingvistic împreună cu celelalte documente din dosar. De toute façon, comme je l'ai dit tout à l'heure, nous avons déjà atteint le plafond pour le nombre de dossiers reçus en 2014-2015. Il faudra attendre avril 2015 pour soumettre une nouvelle demande. Oricum, așa cum am spus, am atins deja pragul maxim de dosare pe care le acceptăm în 2014-2015 și va trebui să așteptați până în aprilie 2015 pentru a putea trimite dosarul dumneavoastră. Question suivante. În anul 2015 vor fi obligatorii testele de limbă, dacă da, rămâne valabil același nivel, B2 la franceză și B1 la engleză. Est-ce qu'en 2015, les tests linguistiques seront obligatoires? Et si oui, est-ce qu'il y aura ce même niveau B2 pour le français et B1 pour l'anglais pour obtenir les points? Les tests de français demeureront obligatoires, ça c'est sûr et certain. Y aura-t-il des changements dans l'avenir? Impossible de le dire. Testele lingvistice vor rămâne obligatoriu, asta este sigur, dar este imposibil să vă spun dacă vor exista modificări sau nu în viitor.
comme le Québec met de plus en plus d'efforts sur l'intégration des immigrants au marché du travail rapidement, il est peu probable que nous rabaissions les exigences linguistiques parce que c'est dans votre intérêt d'avoir une meilleure connaissance du français pour trouver du travail. Cum Quebecul face din ce în ce mai multe eforturi pentru a integra imigranții pe piața muncii din Quebec, este puțin probabil că se va face rabat în ceea ce privește cunoștințele lingvistice, pentru că aceste cunoștințe lingvistice sunt cele care vă pot ajuta, de fapt, și pe dumneavoastră cel mai mult să vă găsiți un loc de muncă. Donc, si un jour les exigences en français sont rabaissées, c'est peut-être une bonne nouvelle pour se qualifier dans la grille de sélection, mais ce n'est pas une bonne nouvelle pour les personnes qui veulent trouver du travail au Québec. Dacă la un moment dat criteriul de cunoștințe lingvistice va fi scăzut din grila de selecție, poate să fie o veste bună pentru dumneavoastră, dar nu și pentru guvernul din Quebec. Voilà, question suivante. Juste un instant, parce qu'il y a quelqu'un qui a rajouté une question et toute ma liste... Ouais. J'ai perdu le fil et j'essaie de le retrouver. Ouais. Oui. Oui, j'ai trouvé. În DCS am indicat pașaportul non-biometric. În acest an am făcut și un pașaport biometric. Care pașaport trebuie présentat la interview? Ambele sunt valide. Il y a quelqu'un qui dit que dans la demande de certificat de sélection, il avait indiqué son passeport non biométrique, mais cette année, il a fait aussi un passeport biométrique. Et les deux sont valides, sont encore valides, et il se demande lequel présenter lors de l'entrevue. Lors de l'entrevue, vous pourrez apporter les deux. Vous pouvez apporter seulement le passeport biométrique. L'important pour nous, lors de l'entrevue, c'est de nous assurer que vous avez bel et bien un passeport valide pour pouvoir tenir l'entretien de sélection. Puteți să le aduceți amândouă, puteți să le aduceți doar pe cel biometric. Ceea ce este important pentru noi în momentul interviului este să ne asigurăm că aveți un pașaport valid. Donc, même si vous présentez au moment de l'entrevue un passeport qui est différent de celui que vous aviez présenté avec votre demande, ce n'est pas important. Deci chiar dacă prezentați în momentul de interviului un pașaport care este diferit de cel pe care l-ați indicat în cererea de imigrare, acest lucru nu este important. Voilà, question suivante. Care vor fi condițiile de emigrare în 2005? Se vor mai putea trimite dosare? Se va mai putea emigra? Quelles seront les conditions d'immigration en 2015? Est-ce qu'on pourra encore envoyer des dossiers? Est-ce qu'on pourra encore immigrer au Québec? C'est une très bonne question et je veux vous rassurer, il sera bien sûr possible d'immigrer encore au Québec, même à partir de avril 2015. Présentement, nous avons atteint le plafond maximum, mais vous pourrez déposer une nouvelle demande à partir du mois d'avril. Vreau să vă liniștesc că se va putea în continuare emigra în Quebec, dar pe moment nu vom mai primi dosare până în aprilie 2015, dar le veți putea trimite din aprilie 2015 încolo. Si nous avons fixé un plafond de nouvelles demandes, c'est parce que nous voulons accélérer le traitement des dossiers. En réduisant le nombre de demandes, nous pouvons éliminer plus rapidement les dossiers plus anciens qui sont en attente.
Am introdus acest plafon maxim de dosare deoarece vrem să scurtăm perioadele de așteptare. Practic, dacă avem acest plafon, acest lucru ne permite să reducem timpii de așteptare și să putem analiza dosarele restante. Donc, c'est vrai que pour vous, c'est dommage de devoir attendre avril 2015 pour soumettre une nouvelle demande, mais dites-vous que c'est dans votre intérêt parce que nous cherchons à réduire les délais de traitement pour tous les candidats. E adevărat că pentru dumneavoastră poate să fie neplăcut să trebuiască să așteptați până în aprilie 2015, dar spuneți-vă că este și în avantajul dumneavoastră pentru că încercăm să reducem timpii de așteptare pentru toți candidații. Voilà, question suivante. TEFAC este obligatoriu pentru aplicantul principal și secundar. Est-ce que le test linguistique TEFAC est obligatoire tant pour le requérant principal que pour le conjoint? Ça dépend. Ça dépend si vous voulez des points pour le français de votre conjoint ou pas. Depinde dacă vreți să obțineți puncte pentru nivelul de cunoștință de franceză al aplicantului secundar sau nu. Si vous pensez qu'il n'est pas nécessaire d'avoir des points pour la connaissance du français de votre conjoint, pas besoin d'envoyer de test, mais c'est vous qui décidez. Dacă considerați că nu aveți nevoie de punctele pe care le puteți obține prin nivelul de cunoștință de franceză al aplicantului secundar, nu este nevoie să trimiteți un test. Mais c'est sûr que si vous n'envoyez pas de test de français pour votre conjoint, vous n'obtiendrez pas de points pour ça. Dar, cu siguranță, dacă trimiteți un test lingvistic pentru aceasta, pentru cunoștințele sale de franceză. La meilleure façon pour vous de savoir si les points pour le français de votre conjoint sont nécessaires ou pas, c'est de faire et de refaire l'évaluation préliminaire d'immigration en ligne. Cel mai simplu ca să puteți vedea dacă aveți sau nu nevoie de punctele aplicantului secundar la franceză este să faceți și să refaceți evaluarea preliminară online. Comme je l'ai expliqué dans la présentation, vous pouvez refaire cet exercice plusieurs fois. Par exemple, remplissez le questionnaire une première fois en indiquant un niveau de français 0 pour votre conjoint. Așa cum am spus, puteți să refaceți această evaluare online în mai multe feluri, indicând mai întâi un nivel 0 de cunoștință de franceză pentru aplicantul secundar. Et refaites l'exercice une deuxième fois en indiquant un niveau de français débutant pour votre conjoint. Și refaceți indicând un nivel de cunoștință de franceză debutant pentru aplicantul secundar. Et comparez les deux résultats. Si c'est positif dans les deux cas, ça veut dire que il n'est peut-être pas nécessaire de soumettre un test de français pour votre conjoint. Și comparați rezultatele obținute în cele două cazuri. Dacă ele sunt pozitive în ambele cazuri, înseamnă că poate nu este nevoie să trimiteți un test lingvistic și pentru aplicantul secundar. Voilà, question suivante. Soțul are diplomă de inginer, licențiat, specialitatea evaluarea imobilului 2005, nu a lucrat în domeniu, va acumula puncte pe baza diplomei. Il y a quelqu'un qui dit que son mari a un diplôme d'ingénieur, sa spécialité étant l'évaluation de l'immeuble, diplôme obtenu en 2005, mais il n'a pas travaillé dans le domaine. Et la question c'était s'il peut obtenir des points pour le domaine de formation. D'abord, un diplôme d'ingénieur en évaluation d'immeubles, ça n'existe pas au Québec. Donc, il n'y a pas de comparable.
Diploma de inginer în evaluarea imobilului, în specialitatea evaluarea imobilului nu există în Quebec, deci nu există ceva comparabil. Il y a des diplômes universitaires d'ingénieurs, bien sûr, mais pas d'ingénieurs en évaluation d'immeubles. Există diploma de inginer, dar nu diploma de inginer în evaluarea imobilului. Ça veut dire que votre conjoint obtiendrait des points pour le niveau de scolarité parce qu'il a un diplôme universitaire, même si c'est dans un domaine qui n'existe pas au Québec. Acest lucru înseamnă că soțul dumneavoastră va obține puncte pentru nivelul de școlaritate, chiar dacă este o diplomă care nu există în Quebec. Mais il n'y aurait pas de points pour le critère domaine de formation. Dar nu va obține puncte pentru domeniul de pregătire. Je répète que vous pouvez vérifier la liste complète de tous les domaines de formation au Québec en téléchargeant le document qui est devant vous, ainsi que la grille de sélection. Repet că puteți descărca lista cu toate diplomele care dau puncte și le puteți descărca de pe document teleșarge în dreapta ecranului. Voilà, question suivante. Dacă avem 58 de puncte, aplicantul secundar trebuie să prezinte și teste de limbă franceză, poate fi obligat. Ça reprend, je ris parce que ça reprend en gros d'une question précédente. Si nous avons 58 points, est-ce que le conjoint doit présenter lui aussi des tests de français? Est-ce qu'il peut être obligé à le faire? Ben, tu as raison, Camélia. C'est vrai que nous avons déjà répondu à cette question. C'est vous qui prenez la décision. Hein? Vous prenez la décision de soumettre ou pas un test de français. Mais si vous ne soumettez pas de test de français, ben, c'est clair que vous n'aurez pas de points pour ça. Așa cum am spus mai devreme, este decizia dumneavoastră dacă trimite sau nu un test lingvistic și pentru aplicantul secundar. Dar trebuie să știți că dacă nu trimiteți test lingvistic pentru aplicantul secundar, el nu va primi puncte pentru acest lucru. Et si vous estimez, hein, si vous avez fait votre propre calcul de points avec la grille de sélection et que vous arrivez à 58 points hein, pour l'examen préliminaire, vous êtes juste à la limite, juste à la limite. Și dacă ați făcut calculele și aveți exact 58 de puncte, sunteți exact la limită la evaluarea preliminară. Cela veut dire que si nous arrivons au même calcul que vous, au même nombre de points que vous, vous serez convoqué en entrevue de sélection. Mais si nous n'arrivons pas au même calcul que vous serez refusé. Asta înseamnă că dacă vom ajunge la același calcul ca dumneavoastră, veți fi convocați la interviu, însă dacă nu ajungem la același calcul, veți fi refuzați. Alors, moi, si j'étais vous, je prendrais pas de chance. Hein? Je ferais un petit effort pour que votre conjoint ait un test de français aussi. D'abord, ça va l'aider à se trouver du travail au Québec et ça va vous aider tous les deux à atteindre le seuil de passage. Dacă aș fi în locul dumneavoastră, eu nu aș risca, mi-aș acorda un pic mai mult timp și aș face în așa fel încât și soțul să poată prezenta o diplomă. Parce que, vous savez, même si votre conjoint obtient seulement 2 petits points hein, pour sa connaissance en français, parfois, c'est peut-être ça qui fera la différence entre un refus et une acceptation. Chiar dacă soțul dumneavoastră nu poate obține poate decât 2 puncte pentru nivelul său de cunoștințe de franceză, de multe ori aceste puncte pot face diferența între un refuz și o acceptare a dosarului. Mais tenez pour acquis que si vous voulez immigrer au Québec et vivre dans une société francophone, vous avez tous les deux hein, intérêt à maîtriser la langue nationale. Dar trebuie totuși să fiți conștienți că dacă doriți să vă stabiliți amândoi în Quebec și să munciți acolo,
Este nevoie ca amândoi să puteți stăpâni limba oficială din Quebec. L'idée, ce n'est pas seulement d'obtenir un certificat de sélection. L'idée, c'est que vous avez envie de venir vous installer dans une société qui parle français. Ideea nu este doar să obțineți un SSQ, ci ideea este că dumneavoastră vreți să vă stabiliți într-o societate în care se vorbește franceză. Mais c'est votre décision, je ne prendrai pas la décision pour vous. Voilà, question suivante. Dar este decizia dumneavoastră, eu nu pot lua decizia în locul dumneavoastră. Question suivante. Ce nivel de franceză trebuie să aibă soțul solicitantului? Quel est le niveau de français? Et ce sont deux personnes différentes, donc quel est le niveau de français exigé pour le conjoint? D'accord. Ça me fait plaisir de répéter la réponse parce que c'est une question importante. Je pense que vous l'avez compris maintenant, il n'y a pas de niveau minimum. Ça n'existe pas. Il n'y a pas de niveau minimum. Îmi face plăcere să repet răspunsul, cred că ați înțeles până acum, nu există un nivel minim. C'est vous qui pouvez déterminer quel est le niveau minimum de connaissance en français qui vous permettra à tous les deux d'atteindre le seuil de passage dans la grille de sélection. Dumneavoastră puteți decide care este nivelul minim de cunoștințe de franceză care vă va permite amândurora să atingeți pragul de trecere în grila de selecție. Je vous ai donné des petits trucs pour savoir quel est ce niveau minimum. Je vous le redis, faites l'évaluation préliminaire d'immigration en essayant différentes hypothèses et comparez les résultats. V-am sugerat, v-am făcut anumite sugestii privind posibilitatea de a face și a reface valoarea preliminară online, încercând mai multe ipoteze, încercând mai multe situații cu nivele diferite de cunoștințe de franceză pentru a vedea care este avizul final pe care îl primiți. Et si vous voulez savoir exactement combien de points vous seront accordés dans la grille de sélection pour chacun des niveaux de français, vous pouvez télécharger ce document qui est devant vous. Și dacă vreți să știți care este numărul de puncte pe care veți obține în grila de selecție pentru fiecare dintre nivelurile de cunoștințe lingvistice, puteți descărca documentul din fața dumneavoastră. Vous voyez qu'il y a les points pour le requérant principal et les points pour le conjoint. Și puteți vedea punctele care se acordă la fiecare nivel, atât pentru aplicantul principal, cât și pentru cel secundar. Question suivante. Est-il obligé? D'avoir un compte en dollars canadiens pour le paiement par carte de crédit. Cineva vrea să știe dacă este obligatoriu să aibă un cont deschis în dolari canadieni pentru a putea face plata prin carte de credit. Prin carte de credit. La réponse est non. Non. Quand vous remplissez ce document qui est devant vous, paiement par carte de crédit, vous indiquez le montant en dollars canadiens ici, et c'est votre compagnie de crédit ou votre banque qui va faire la conversion automatique dans la devise de votre pays. Nu, în momentul în care completați documentul pe care îl vedeți în fața dumneavoastră indicați suma în dolari canadieni pe care trebuie să o plătiți, iar compania dumneavoastră de credit sau banca dumneavoastră va face conversia din moneda în care aveți contul. Alors, si vous êtes une personne seule, vous indiquez ici 757 dollars canadiens et la compagnie de crédit va faire la conversion et va prendre le montant d'argent correspondant en lei ou dans une autre monnaie. Deci dacă sunteți o persoană care face cererea de emigrare ca celibatar, indicați acolo 757 de dolari canadieni, iar banca dumneavoastră va face conversia din moneda în care aveți cardul din lei sau din altă monedă. Voilà.
je fais une petite précision. C'est que si est-ce que la personne disait par carte de crédit, c'est ça? Ou Oui, oui, oui. hein? Parce que si vous d'accord. Le paiement par carte bancaire, hein, c'est la chose la plus simple parce que c'est international. Mais vous avez aussi la possibilité de payer avec un chèque de banque. Dans ce cas, oui, il faut que le chèque de banque soit fait en dollars canadiens, que votre banque soit capable d'émettre un chèque en dollars canadiens. Ça, c'est plus compliqué. În cazul în care vreți să plătiți cu un cec bancar, e nevoie ca acel cec bancar să fie exprimat în dolari canadieni și aici e mai complicat, trebuie ca banca dumneavoastră să poată emite respectivul cec în dolari canadieni. Voilà. Question suivante. Când vor fi noile schimbări ale legislației de emigrare? Quand est-ce qu'il y aura de nouveaux changements dans la législation concernant l'immigration au Québec? Il n'y a pas de changement prévisible pour les prochains mois et vous savez, il est toujours possible qu'il y ait des changements. Ça, c'est normal. Schimbările sunt întotdeauna posibile, nu sunt schimbări previzibile pentru următoarele luni. Par exemple, la liste des domaines de formation, hein, elle change, bien sûr, et elle va changer encore, parce que cette liste, elle doit s'adapter aux besoins du marché du travail. Spre exemplu, lista domeniilor de pregătire se schimbă și ea va trebui să se schimbe în continuare pentru că trebuie să se adapteze realităților de pe piața muncii din Quebec. Un type d'emploi qui est très en demande aujourd'hui ne sera peut-être plus en demande dans quelques années ou dans quelques mois, et inversement. O meserie care este foarte cerută astăzi nu va mai fi poate la fel de cerută peste câteva luni sau invers. Mais les candidats ne sont jamais pénalisés pour ça. C'est-à-dire que si vous soumettez votre demande alors que un domaine de formation fait partie des domaines prioritaires, vous ne serez pas pénalisé même si la liste des domaines change après. Dar candidații nu sunt niciodată penalizați din acest motiv. Spre exemplu, dacă dumneavoastră depuneți dosarul într-un moment în care profesia dumneavoastră este pe lista domeniilor de pregătire cerute pe piața muncii din Quebec, dar nu mai este momentul analizei dosarului dumneavoastră, nu veți fi penalizat pentru această schimbare. Ça, c'est le type de changement qui est le plus susceptible de se reproduire année après année, mais c'est normal. Acest tip de schimbare al acestei liste este cel mai susceptibil să aibă loc în fiecare an, dar este normal să se întâmple așa. Voilà. Question suivante. Din cauza că am fost gravidă, nu am putut da testele de limbă, mai pot trimite dosarul până la sfârșitul acestui an. Il y a quelqu'un qui dit qu'elle n'a pas pu donner les tests linguistiques, n'a pas pu obtenir les tests linguistiques car elle était enceinte et se demande si elle pouvait encore envoyer le dossier jusqu'à la fin de cette année. Est-ce que c'est une personne qui a déjà envoyé sa demande de certificat de sélection? C'est pas clair. Oui, je suis d'accord, mais je ne sais pas, je ne peux pas dire ça. E cineva persoana care a pus această întrebare, e cineva care a trimis deja o cerere de emigrare sau încă nu a trimis nimic? Dacă poate să ne spună în scris. Comme je l'ai expliqué tout à l'heure, si la personne a déjà envoyé sa demande de certificat de sélection sans test de français, il est possible que le dossier lui soit retourné parce que il y a des documents manquants. Dacă persoana respectivă a trimis dosarul fără testele lingvistice, este foarte posibil ca el să-i fie retrimis înapoi
considerându-se că acest dosar este incomplet deoarece testele lingvistice lipseau. Et dans ce cas, il faudra attendre avril 2015 pour soumettre à nouveau une demande. În acest caz, va trebui să aștepte aprilie 2015 pentru a trimite o nouă cerere. Voilà. Mais si la personne n'a pas encore envoyé sa demande, ben, c'est la même chose. Attendez d'avoir le résultat officiel de votre test de français pour soumettre votre dossier à partir du mois d'avril. Răspunsul rămâne valabil și în cazul în care nu ați trimis deja această cerere de emigrare. Așteptați să obțineți acest test lingvistic pentru a putea trimite dosarul în aprilie 2015. Voilà, question suivante. Je crois că c'est la dernière. Dacă soțul are terminat doar 9 clase de studii, iar solicitantul are studii superioare, avem șanse să trecem. Il y a quelqu'un qui dit que son mari a 9 années d'études, tandis qu'elle, en tant que requérant principal, elle a un diplôme universitaire. Elle voulait savoir s'ils ont des chances d'être acceptés. Vous savez que chaque situation est particulière et c'est très difficile de porter un jugement sans avoir le portrait global. Știți că fiecare caz este specific și este foarte greu să judecăm fără a avea tabloul integral al situației. Voilà pourquoi nous avons mis en ligne ce questionnaire qui vous permet d'avoir un avis favorable ou défavorable sur vos chances d'être sélectionné. Iată de ce am și făcut disponibil această evaluare preliminară online care vă poate spune exact dacă aveți sau nu șanse de a obține SST-ul. Comme je l'ai dit tout à l'heure, vous pouvez faire cet exercice plusieurs fois en essayant différentes hypothèses. Une première fois avec monsieur comme requérant principal et une deuxième fois avec madame comme requérant principal. Așa cum am mai spus, o puteți reface această evaluare preliminară online de mai multe ori, mai întâi încercând ipoteza cu domnul ca solicitant principal, iar ulterior cu doamna ca solicitant principal. Vous comparez les résultats et ça vous donne une idée des chances que vous avez de vous qualifier dans la grille de sélection. Puteți compara rezultatele și puteți vedea astfel care sunt șansele dumneavoastră de a obține SST-ul. Et vous pouvez vous-même calculer le nombre de points avec la grille de sélection qui est devant vous et que vous pouvez télécharger. Și puteți calcula chiar dumneavoastră punctele pe care le puteți obține în grila de selecție cu documentul pe care îl aveți în față și pe care îl puteți descărca din opțiunea document à télécharger în dreapta ecranului. Voilà, c'était la dernière question. Je suis désolé pour les personnes qui ont ajouté des questions après. Les consignes étaient claires. Alors, si vous souhaitez poser cette question à nouveau, je vous invite à le faire en vous inscrivant à la prochaine séance d'information en roumain. Îmi pare rău pentru persoanele care au pus întrebările în afara timpului acordat pentru acest lucru, dar vă invit călduros să vă înscrieți la următoarea sesiune de informare în română care va avea loc în curând pentru a repune aceste întrebări. J'espère que mes réponses ont été satisfaisantes pour vous. J'ai essayé d'être le plus clair et précis possible. Sper că răspunsurile mele au fost satisfăcătoare pentru dumneavoastră. Am încercat să fiu cât mai clar și mai precis în răspunsuri. Où que vous soyez dans le monde en ce moment, je vous souhaite une très, très bonne fin de journée et je vous dis à bientôt. La revedere. Oriunde v-ați afla, vă urez în continuare o zi cât mai bună și vă spun la revedere. La revedere. Au revoir, bonne journée. Merci.
Voilà.